Miracule Apostolilor, ei au murit pentru unirea noastră, iar eu să mă plâng că împlăționez pățările dinții de plin. Fraților, de astăzi, Transilvania se întoarce la vechea lume. Vom fi o singură țară, România! Să răiți nepoată, am să împlinit visul spunca românilor, Marea Unire. Cum aș putea să uit? Mai spune tuturor cât voi trăi. Și eu am fost la Alba Iulia. Rugăciune către cine zboară, rugăciune către Dumnezeu, mă rog pe de Petra Mătăr și pentru cine dea poporul meu. Și a fost atunci o bucurie și un răsunet mult visat. Unită țara să ne fie, întreg poporul a votat. Frumos și tigăniți martirii, unde se poate să gestim martelăriile unii să-și facă piciorul sub zima. Peste aptat bat clopotele sfinte și glasurile lor smeiți în minte. E atâta drum și atâta îmbrățișare, copii și morții toți la sărbătoare, cu mult tricolor peste față. Trăiască România Potomață! Era o dimineață răcită din Slovacia și se desfăcea spre Alba Iulia, scârțit prin covași și zăpezi, căruțe românești, buchete de fiote și bucurie, iar pe cealaltă parte se întâlnea armata germană scurită de România prin Dupătun. La Alba Iulia n-a fost chic, s-o mai pătura cineva în sala adunării. Poporul care se fugea prin toate colțurile Transilvaniei, să audă marea veste, se aduna pe câmpia întinsă din față. Era o roie de necrezut, cum pe vremea aceea nu erau microfoane, cei ce vorbeau mulțime adunate, se mutau de la o tribună la alta. Pe fețele tuturor a scris la fericire, de cea mea ce te făcea să uiți. Sunt pe masa, pe primul mare, de care pe cerul să vreau, vorbim de următorul. Seara, în timp ce oamenii se înapoiau în satele de unde veniseră, treceau cu fețele îmbujurate, vorbind despre unire, despre cei ce luptaseră pentru înfăptuirea ei și nu avuseseră fericirea să apuce această zi măreață. Acum și-a amintit și de prima unire din vremea lui Mihai Viteazul. Intrați într-un sat, într-un negruț așemit, era liniște, când aproape de ieșire, un copil care se dărea și rând de căruță. Pe neașteptate, în noapte, a strigat în toate puterii. Aniți-vă, rămâne! Rugăciune către cerul zboară, o rugăciune către Dumnezeu, mă rog, fierbinte pentru lumea ta și pentru tine, dracu, fără meu. Slăvire pentru Alba Iulia! Alba Iulia, cetate! Tu, simbol de libertate și al unirii sfetnic tras de la Mihai cel Viteaz. La tine românii vin cu sufletul de dor plin și strămoșilor se închin. Azi, la zi de sărbătoare, pentru România mare. Chiot, cânt și voie bună, pe plai de dace străbună. Ura! Strigă îndepărtare. Ura! Una larga zare. Vrem să ne unim cu